asta e nevasta ta. Dacă știi aseară ce-am făcut cu ea, îți spun amănunte să nu crezi că mint. Are o alumiță mai jos de burii. Nu ți-a fost rușine ca să muști așa mâna care ți-a hrănit familia. Nu te așteptai în vremea asta să mai vină, să plângi în genunchi ca o târfă masculină. Am jurat din 6 gloanțe pentru mama să trag 3, un glob să trag pentru mine, 2 pentru frații mei. Oricum nu merit să iau viața ta de trădător. Mă gândesc că ar fi mai bine să te las în cărucior.